Salutare tuturor, eu sunt Cristi și da, citi bine titlul. Cu acest clip vreau să anunț faptul că o să iau o pauză de la YouTube, bine, nu că aș fi postat eu mult sau aș fi făcut multe live-uri în ultima vreme, dar vreau să o fac oficial ca să știți ce se întâmplă mai mult sau mai puțin cu viața mea. O să vreau să iau o pauză puțin mai lungă de la internet, oricum canalul ăsta e mort. Nu știu exact câți oameni or să vadă acest clip, dar dacă vedeți acest clip sau dacă ați fost în ultima vreme în orice fel activ pe Discord sau aici pe YouTube, vă mulțumesc din suflet, sau pe celălalt canal. Dar viața reală se întâmplă. În ultimele luni, din păcate, viața mea a fost extrem de haotică, s-a întâmplat o grămadă de chestii nasoale. Am greșit și eu mult, nu vreau să stau acum să povestesc și să vă dau prea multe detalii, pentru că în primul rând niciodată n-am fost genul de om care să-și expună viața prea public și nici nu-mi place, nici nu vreau să fac dramă și nici nu vreau să cer milă altora. Așa că doar o să vă anunț că o să-mi iau o perioadă, o scurtă pauză, mă rog, scurtă, o pauză de la internet cu totul. Deci nu o să mai fac live-uri, nu o să mai fac clipuri, nu că aș fi făcut din nou prea multe, dar da, îmi pare rău, n-am gândit prea bine clipul ăsta, am zis doar, hei, știi ce, dau start filmare, stop filmare, chestia asta este foarte sinceră, deloc gândită înainte, poate trebuia să o fi gândit măcar un pic, dar hei, it is what it is. Așa că nu vreau să vă las chiar în întuneric să zic, bă, plec, ne vedem, ceau, pa. Și nici nu vreau să stau acum să vă zic fiecare detaliu cu ce s-a întâmplat în viața mea. Din păcate nu sunt într-o poziție tocmai ok, nici din punct de vedere al sănătății, nici cu timpul, nici cu mai multe chestii, așa că o să mă duc, o să-mi rezolv ce am de rezolvat, vreau să mă apuc frumos să slăbesc, pentru că sunt dita mai omul și momentan, nu știu cum să zic, se vede, naibii, stau în cadru, ocupă aproape tot cadrul, dintr-o parte în alta, și vreau să mă ocup un pic de greutatea mea, de sănătatea mea. Din nou, puteți să vedeți, fața mea e aproape rotundă. Da, eu sunt în formă de oval. Aoleu, Doamne. Dar, bun, asta e doar una dintre chestii. Pe lângă asta și sănătatea psihică, de nou am nevoie de o pauză de la internet. Și nu zic că internetul strică sănătatea psihică, dar nici nu prea mă ajută, pentru că am început să devin foarte negativist, ceea ce n-am fost niciodată înainte. Eu făceam clipuri din plăcere, întotdeauna am făcut clipuri și live-uri din plăcere. Și în ultima vreme a început să mă afecteze faptul că nu fac numere, gen, hei, n-am oameni pe live, tot scad, am avut 5 oameni astăzi, am 130.000 de abonați. Bine, acum ce e drept, aveam 130.000 de abonați în 2017, nu puteam să mă reapuc după 6 ani și să mă aștept ca oamenii să revină. Oamenii cresc, oamenii nici nu știu, sunt interesați de Minecraft, efectiv sunt gerez abonați dacă stai să te uiți pe Social Blade Analytics, și evident se pierd canalele, și nici măcar algoritmul de la YouTube nu mai preferă canalele care nu atrag oameni. Și de asemenea nici conținutul meu n-a fost tocmai calitativ, m-am întors de parcă ar fi fost 2017 și aș fi continuat exact de acolo, n-am făcut nimic nou. Și aș vrea să fac chestii noi, v-am zis de mult că aș vrea să fac, dar am realizat că n-am skill-urile necesare pentru a produce clipurile pe care le vreau. Așa că o să iau perioada asta de pauză, cât o să fie, nu știu, o lună, două, vedem, și o să învăț ce-mi trebuie pentru a putea produce content pe care eu să-l consider de calitate. Pentru că am șters clipurile, nu pentru că n-au făcut vizualizări, ci pentru că m-am uitat la ele și am zis, damn, astea sunt clipuri de care aproape mi-e jenă. Și live-urile în special nu au fost serii încheiate. Bine, acum a fost câteodată vina mea, câteodată n-a fost vina mea, s-a mai întâmplat să mai corupă câte o hartă de Minecraft una alta, sau să mai pierd vreo hartă din greșeală cumva, sau să se mai strice un monitor. Se întâmplă chestii de-astea de genul și să mă tot încurce. Dar acum vreau să fac ceva de care să fiu mândru. E o vorbă pe care am auzit-o, nu mai știu exact unde, dar am auzit la un moment dat vorba asta, că nu contează cum începi, ci contează cum termini. Sau mai bine, nu. Nimeni nu ține minte cum încep, toată lumea ține minte cum termini. Deci eu în momentul de față, dacă mi-aș încheia cariera, oamenii care au fost
pe fază și au văzut ce s-a întâmplat în ultimul an, ar zice, da, omul ăsta a fost cândva, a încercat și el să revină și a fost odată, acum nu mai e. În realitate sunt conștient de chestia asta, n-am fost niciodată delusional, că nu vine în română cuvântul, nu mi-am făcut idei de vai, doamne, ce youtuber fenomenal sunt eu, de ce nu se uită lumea, nu, realizam și eu că am un content nu tocmai fain, dacă vreți să vedeți, aveți Snake Kun acolo, încă sunt clipurile puse, să vedeți let's play-uri, wow, let's play-uri în 2024, sigur merge. Așa că o să iau pauza asta, să îmi revin puțin și cu sănătatea psihică și fizică, ar trebui să mă ocup și de greutate. De asemenea, am o grămadă de chestii în viața personală de care nici măcar nu vreau să vorbesc pentru că sunt într-o poziție extrem de nasoală acum. Plus că or să vină în următoarele luni niște lucruri pe care nu le pot lăsa pe altă dată și pentru care o să trebuiască să îmi acord din timp foarte mult, deci nu o să mai întindă YouTube, nu o să am timp să stau să învăț să fac ce vreau să fac și de asemenea vreau și să mai mă duc pe afară, să zicem așa, dacă înțelegeți ce vreau să zic, adică nu pe afară în sensul de să ies din casă, mă refer să mă duc să mă plimb în alte părți, să mai văd natură, să mai văd și un copac, o floare, un pește, un ceva. Deci o să-mi iau și o săptămână de vacanță după ce se termină toată nebunia asta cu treaba pe care o am de făcut, așa, nu știu cât o să dureze, o să-mi iau și o săptămână de vacanță să mă duc și eu undeva, să stau în natură, să-mi văd de relaxare, vreau să citesc niște cărți, n-am mai citit cărți de o grămadă de timp, nu mai m-am ocupat de niciun alt hobby de-al meu în afară de a încerca să fac YouTube în timpul liber, care nu a ieșit și din cauza faptului că nu am ieșit m-am mufticat și m-am enervat ca prostul și am ajuns să am un content negativ și ăsta e un cerc vicios, pentru că ai un content nașpa, te simți nașpa și pentru că te simți nașpa, iar faci content nașpa sau, mă rog, negativ sau oricum or fi lumea. Iar nu vrea să se uite la content de genul, pentru că te uita la cineva care e negativ și nu e plin de energie când poți să te uiți la cineva care este entertaining, zic și eu. Și mai grav e că sunt conștient de chestiile astea, adică efectiv am vorbit la un moment dat cu YouTuber, mulțumesc frumos tuturor celor care m-au ajutat cu un sfat de-a lungul timpului, au încercat oamenii să mă pună pe drumul bun. Eu am fost că pot și prost și n-am luat chiar sfaturile ca atare și le-am luat pe jumate și n-ar fi trebuit să fac chestia asta. Și nici n-am învățat din ce au încercat alții să mă învețe, pentru că bineînțeles că sunt un om nu foarte inteligent, dar nu vreau să mă ascund în spatele la asta. Ce-i cert e că nu vreau să vă mai pierd timpul, pentru că știu că sunt oameni care mă susțin și care se uită la chestii pe care le fac eu și care vor să vadă content de la mine și vă mulțumesc din suflet tuturor încă o dată, vă apreciez enorm de mult pentru voi, am făcut chestia asta de la bun început, adică am vrut să fac content care să distreze lumea, nu să facă lumea să se simtă nașpa sau să plictisească lumea. Deci, da, din punct de vedere al YouTube-ului, cred că această pauză o să fie extrem de benefică. N-am niciun plan să nu mă mai întorc vreodată. O să vă mai anunț poate pe Discord din când în când mai vorbim pe acolo. Dacă vreți să intrați, linkul de la serverul Discord o să fie în descriere. În schimb, vreau să-mi rezolv și viața personală, vreau să ajung la pace eu cu mine, să fiu ok, să lucrez un pic. Din nou am zis și la greutate, pentru că chestia asta o să devină la un moment dat o problemă, adică deja încep să ajung și eu la o vârstă, momentan încă sunt tânăr și nu mă deranjează, dar nu vreau să mă joc cu focul, nu știu cât de mult o să mai fiu în condiția bună, adică să fiu încă sănătos și cu toate ok și să n-am probleme de sănătate de fizică de niciun fel. Și de asemenea, cred că chestia asta o să mă ajute indirect sau direct, nu știu exact, și la sănătatea psihică, pentru că în momentul de față sunt cu moralul la pământ și faptul că sunt cu moralul la pământ tot mă influențează automat în toate celelalte. Deci, în primul rând, vreau să lucrez la chestiile astea și, din păcate, nu prea cred că pot să lucrez în paralel cu YouTube-ul, sau cel puțin consider că ar fi o idee bună să iau o pauză de la internet cu totul, să nu mai am
ramura asta care să mă poată influența și să mă canalizez un pic pe mine, adică cu totul, după cum v-am zis, cu sănătatea, cu totul, cu relațiile personale, cu viața personală, cu tot ce se întâmplă și după aia să-mi iau și o vacanță eventual, poate o săptămână, poate două, habar n-am, poate s-ar putea să am nevoie să mă duc în vacanță, după vacanță în vară, cine știe. Trăim și vedem, probabil că o să, nu știu dacă o să fac vreodată vreun clip în care să vin și să anunț, hei, uite, am revenit, uitați ce am făcut, la, sunt mai bine, nu știu cum, ci cred că pur și simplu o să revin cu content, pentru că undeva în mine acolo încă este o scânteie. Acea flacără pe care o aveam când m-am apucat inițial să fac YouTube nu s-a stins niciodată. Doar s-a domolit. S-a domolit din ce în ce mai mult din cauza faptului că am avut atâția ani de inactivitate, din cauza faptului că mi-am ieșit din mână, că nu mai sunt în trend cu ce se întâmplă acum, că am încercat să copiez ce fac alții ca să reușesc și n-am reușit, pentru că bineînțeles că nu am fost bun la așa ceva vreodată, nu sunt mulțumit să fac content care nu mi se pare deloc original, care nu are o chestie de la mine și de asemenea stilul meu pe care îl aveam de umor acum s-a cam transformat în altceva din cauza faptului și că au trecut ani și din cauza faptului că YouTube-ul nu mai permite același tip de glume pe care îl, îl permitea în 2016, vezi, Doamne, ce surpriză, nici au trecut 8 ani de atunci s-a născut o generație nouă de oameni care se uită acum pe YouTube. Deci, da, în concluzie, nu sunt gata, n-am terminat, nu sunt pregătit să renunț, nu vreau să renunț și abia aștept să mă întorc, pentru că atunci când o să mă întorc în stilul meu, în condițiile mele și o să fac, sper, cu totul ceea ce vreau, adică o să revin oricum, dar sper din suflet că pot să fac ce-mi imaginez. Dacă reușesc chestia asta, o să fie fantastic. Acum, dragii mei, nu vreau să vă pierd mai mult timp, deja vorbesc de aproape 13 minute aici. Ideile principale le-ați înțeles voi. O să iau o pauză, nu știu când revin, dar o să revin, dragii mei. Și nu pot decât să vă urez să fiți bine, vă mulțumesc din suflet, sper să ne revedem cu bine, sper să lucrați și voi la voi și la sănătate și la carieră și la orice vreți. Vă urez baftă celor care dați examene în a 8-a, baftă celor care dați bacul, baftă celor cu licența sau celor care pur și simplu dau examene la facultate sau n-au niciun examen, pur și simplu termină școala și se duc în vacanță, vă aveți o vară frumoasă, o viață frumoasă, aveți grijă de voi și de cei dragi, țineți-vă oamenii dragi aproape și aveți grijă în cine aveți încredere. Și, dragii mei, eu am fost Cristi, eu sunt Cristi, mai bine zis, o să revin și când o să revin, să sperăm că o să întoarcem lumea cu sus în jos. V-am pupat, dragii mei.